Salutare tuturor! Circulă pe internet o grămadă de imagini. Eu am zis că sunt foarte multe făcute cu tehnologie artificială, cu AI, Artificial Intelligence, dar, din păcate, așa cum veți vedea, inclusiv CNN prezintă roboți umanoizi chinezi, deci roboți chinezești sau chinezi, care execută tot felul de atacuri cu armament sau exerciții chiar de Kung Fu și au o dexteritate deosebită, copiind foarte bine pe maestrii Kung Fu chinezi. Mi se pare un lucru extraordinar și groaznic pentru lumea liberă dacă aceste imagini, și eu chiar cred că aceste imagini sunt reale, pentru că pe CNN o să vedeți, sunt prezentate aceste imagini ca fiind autentice. Mi se pare un lucru groaznic pentru lumea liberă dacă chinezii încep să construiască o armată de astfel de roboți numeroasă, nu doar câteva zeci sau sute, ci câteva mii, zeci de mii, care ar putea modifica total, pentru că a văzut că și americanii construiesc, și europenii construiesc roboți performanță. Rușii ați văzut ce roboți construiesc, cum cad roboții pe scenă după 2 pași, chiar la lansare, dar americanii și europenii, pe lângă chinezi, construiesc astfel de tehnologii, dar chinezii s-ar putea să fie în fața chiar a americanilor la acest capitol și acest lucru ar da foarte, foarte mari probleme într-un război terestru. Da, să nu vă mai țin așa cu sufletul la gură, să-i dăm drumul să vedem despre ce e vorba. Iată, oameni buni, despre ce vorbesc. Se vede foarte bine acest robot din imagine care execută împreună cu niște... Ia uite! Dacă aceste imagini sunt reale, dacă aceste imagini sunt autentice și reale, cu acești roboți care sunt care au dexteritate atât de mare, atunci lucrurile nu sunt prea plăcute pentru Occident și pentru lumea liberă când vine vorba despre militari, da? Despre armate, pentru că imaginați-vă cum ar fi să lupți cu astfel de mașinării. Un grup de roboți umanoizi a făcut echipă cu tineri artiști Kung Fu pentru un spectacol palpitant de arte marțiale la gala festivalului de primăvară din 2026 de la Beijing. Deci de 23 de ore s-a întâmplat acest lucru. CNN prezintă această informație. Spectacolul dinamic a prezentat roboți și maestri umanoizi executând o serie de cascadorii impresionante, coregrafii și mișcări sincronizate pe scenă. Da, și vedem că există și știri potrivit cărora, deci expediția de roboți umanoizi A3, Agibot, antrenat să execute tehnici de Kung Fu. A apărut această informație și pe site-ul celor de la Militarnei. Deci este o treabă foarte serioasă, vedem în această imagine. Robotul umanoid A3 Agibot. Da? Nou robot umanoid A3 de la compania chineză Agibot a demonstrat tehnici de Kung Fu. Videoclipul demonstrativ a fost publicat de Shenzhen Channel. Da? Se vede în această imagine foarte, foarte bine. Eu sper și acum aceste imagini să fie făcute cu tehnologie artificială. Pentru că iată de ce este capabil acest robot. Să execute proceduri chiar mai bine decât și exerciții chiar mai bine decât maestrii Kung Fu sau maestrii Shaolin chinezi. Plus că ăsta n-are suflet, ăsta se duce liniștit la moarte, pentru că el nu moare, n-are conștiința existenței și iată ce perfect execută acest robot, aceste exerciții. Dar să revenim la știrea noastră. Versiunea anterioară Agibot A2 a parcurs, atenție, 106,286 de km. Deci 106 km cu o singură încărcare, da?
pe parcursul a 3 zile, intrând într-un record mondial Guinness. Agibot 2, A2 a finalizat sarcina în noiembrie 2025, funcționând până la descărcarea completă a bateriei. Vedem în aceste imagini. Vă las link în comentarii pentru că e foarte lung și ar lua timp foarte mult. Noua versiune execută o secvență de mișcări complexe de Kung Fu, ceea ce vă spuneam, inclusiv lovituri în aer, lovituri succesive ale mai multor obiecte în aer și pași controlați în aer. Ceva ce v-am prezentat mai înainte, ceva groaznic, de extraordinar, dar groaznic pentru noi, pentru lumea liberă. Pentru că un stat totalitar precum China deține o astfel de tehnologie. Dezvoltările sunt poziționate ca produse civile. Cu toate acestea, la fel ca și în cazul dronelor comerciale, acest robot nu a exclus potențiale aplicații militare. Ia să vedem alți roboți umanoizi produși pe lângă produsele Agibot pe care le știm. Mi se pare că avem acces la niște lucruri groaznice. Ia uite, o armată de roboți înarmați cu arme de asalt. Deci dacă aceste imagini sunt autentice, reale și nu sunt făcute cu tehnologia AI și acești roboți pot să execute astfel de operațiuni, precum sunt prezentate de către chinezi, mi se pare că Statele Unite ale Americii, chiar Statele Unite ale Americii sunt în urmă în acest domeniu. Nu știu ce au Statele Unite ale Americii, dacă țin ascuns la naftalină, dar din ceea ce văd eu aici, ceea ce fac acești roboți chinezi, mi se pare extraordinar. Așadar, speranța mea este ca aceste videoclipuri să fi fost cu tehnologie AI, făcute cu tehnologie AI, să nu fie reale, pentru că altfel lumea liberă se află cu siguranță într-o poziție destul de nefavorabilă. Dacă ați apreciat materialul meu și l-ați urmărit până la final, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!